să ne spuneți ce gravată cu vremea acum? Da, în cursul serii am avut o viitură foarte puternică care a distrus pe trei porțiuni drumul național 1R care face legătura între Huiedin și Beliș Fântânele. Ruptura s-a produs între localitatea Călățele și Beliș, pe dealul Negru, cum se numește această zonă. Sunt trei zone afectate de aproximativ 100 de metri fiecare. După cum puteți vedea, apa a rupt efectiv mare parte din drum. Am întrerupt circulația pe acest drum, având în vedere că siguranța rutieră nu mai era respectată. Drumul va fi în continuare închis pentru cel puțin două zile, până când vom reuși să găsim variante alternative pentru a putea ocoli aceste zone afectate. Avem o procedură pentru situații de urgență pe care am demarat-o deja, respectiv constatarea pagubelor în teren. Avem un expert tehnic care va propune o soluție care va fi pusă în practică în cel mai scurt timp pentru a putea reda drumul în circulația publică într-un timp relativ rezonabil, având în vedere că este un drum de importanță turistică.